Ok, domnule Filip, în primul rând vă mulțumesc din nou că ați acceptat să vorbiți cu noi. Aș vrea să întreb, în primul rând, ce este Hyperdrone și cum v-a venit ideea producerii acestui tip de dronă militară. Mă interesează mai mult dacă ideea v-a venit înainte sau după războiul din Ucraina. Bună ziua, mulțumesc pentru invitație. Hyperdrone este o platformă, practic, o platformă pe care noi o utilizăm cu diferite scopuri. Hyperdrone este una dintre utilitățile acestei platforme. Noi avem în total vreo 9 platforme pe care le utilizăm, 9 drone de fapt. Această platformă ajută la deminarea, identificarea, maparea și deminarea minelor umane, landmines. Da? Am văzut o necesitate în Ucraina după izbucnirea războiului, în care foarte multe zone au fost minate, iar chiar după retragerea rușilor, aceste zone au rămas în continuare minate. Discutând cu autoritățile de acolo, ne-am dat seama că pierd cam un genist pe zi în acest scop. Este destul de greu să dezamorsezi o mină. Pentru asta am zis, ok, cum putem ajuta? Și ne-a venit ideea să facem acest lucru, să facem o dronă care poate demina. Folosind ultimele tehnologii, inclusiv AI, reușim să identificăm, să mapăm și să detonăm aceste mine. Ce ne puteți spune despre configurațiile acesteia și despre tipurile de senzori pe care le folosește? În funcție de complexitatea necesară, avem mai multe variante. În sensul în care, deși datorită tratatului de la Geneva, fiecare mină trebuie să conțină metal ca să poată fi identificată, multe din minele puse de ruși sunt din plastic. Și atunci drona trebuie să fie puțin mai complexă, respectiv să dețină un spectrometru, se numește, și un AI foarte puternic care să identifice aceste mine în pământ. Problema e cu identificarea minelor. Avem lidar, radar și alți senzori care ne ajută să identificăm minele și să le mapăm în așa fel încât să le putem distruge ulterior. Aceste mine, aceste drone au diferite performanțe în funcție de necesitatea în zona în care deminăm. Ele pot duce undeva o greutate între 15 și 35 de kilograme. Pot să zboare cu între 50 și 90 de km la oră în funcție de platforma pe care o folosim pentru deminare. Iar ca și înălțime nu prea contează în cazul de minării, dar noi le-am testat până la 3500 de metri înălțime. Din nou, e vorba de tehnologie și cel mai important este modul lor de ghidaj, bordul inteligent pe care îl avem și camerele foarte performante și senzorii performanți pe care îi punem pe aceste drone. A fost această dronă testată în vreun mediu de luptă și dacă ne puteți spune dacă este potrivită pentru orice tip de teren și orice condiții meteorologice. Este potrivită pentru orice tip de teren, nu contează. Am folosit-o și în zone montane și am testat-o în orice fel de condiții meteorologice. Nu avem nicio problemă. Așa cum ziceam, avem mai multe platforme în cazul în care este un mediu cu o vreme sau o temperatură puțin mai problematică. Folosim un model care are 6 motoare, nu doar 4, și atunci cumva este mult mai stabilă. Ele au fost testate în multe locuri de către noi și de către partenerii noștri. Și, bineînțeles, testele au fost realizate cu succes. În regulă. Puteți să-mi spuneți acum câte tipuri de drone produce compania dumneavoastră în total? Pentru că știu că pe lângă dronele militare produceți și drone comerciale și m-ar interesa de asemenea și unde le produceți în acest moment. În acest moment producem 9 platforme de drone, practic. Aceste drone au diferite întrebuințări, de la transportul de colete, la drone care au senzori biochimici și de radioactivitate, la drone care au relee de telecomunicații și care zboară și ne oferă telecomunicații securizate într-o anumită zonă. Nu știu, avem foarte multe întrebuințări în cazul dronelor pe care noi le folosim. Acum chiar testăm o dronă care să ne ajute în Marea Neagră, mă rog, în acea parte a țării. Le producem în Anglia, le producem la Londra. Deocamdată le vom produce acolo. De la anul vrem să deschidem o mică primă fabrică în România, lângă București. Și colaborați în acest moment cu vreo companie internațională pe partea de, nu doar de producere, cât și de design, mă gândesc? Sau ați colaborat în trecut? Nu, tot ce facem în acest moment facem cu inginerii noștri, este făcut in-house, facem tot de la șuruburi la garnituri, cum partea de
supply chain, de lanț de aprovizionare, am tăiat-o de tot pentru că este foarte complicat să faci rost de piese, carcase și multe alte lucruri, iar noi fiind parteneri cu cele mai importante forumuri de securitate din lume, cumva nici nu avem voie să cumpărăm anumite materiale din anumite zone ale globului. Am înțeles. Vorbeați mai devreme despre integrarea inteligenței artificiale în producerea acestui tip de drone. Puteți să ne spuneți mai multe despre acest lucru? Da, aici e un subiect întreg. Nu știu, dronele noastre, de exemplu, acum ce facem și la ce lucrăm foarte intens este la partea de zbor autonom în clădiri, în spații închise. Dronele noastre în teste au reușit să zboare singure, de capul lor, dacă vreți, în clădiri, în spații închise, ceea ce este de foarte mare ajutor pentru trupele speciale, de exemplu, care merg în zone de conflict. Totodată reușim să interpretăm datele foarte repede în timpul zborului, după ce ne înregistrăm cu camere. Deci camera transmite datele către dronă și noi AI le interpretează și ne zice exact părerea lui, dacă vrei, despre o zonă anume. Nu știu, avem foarte multe aplicabilități, dar în primul rând la asta folosim. Practic, primește informații și ne dă nouă AI-ul înapoi cunoștințe, knowledge. Cam asta face AI-ul în cazul dronelor, ceea ce este super util pentru că sunt volume mari de date de interpretat într-un timp foarte scurt, în timp ce drona zboară, practic. V-ați gândit pe viitor să începeți să produceți și drone de atac? Vom produce multe drone pentru multe sectoare. Susținem în continuare trupele speciale și, în general, vom fi implicați în zonele de conflict, încercând să oferim cea mai nouă tehnologie și